după mare mila ta, rugăm-ne, ți-i auzi-ne și ne miluiește. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Doamne, că ne rugăm pentru odihna adormitului robului Dumnezeu, Tomiță, și pentru ca să-i simte lui toată greșeala cea de voie și cea fără de voie. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluie, miluiește. Ca Domnul Dumnezeu să așeze sufletul lui unde drepții se odihnesc, mila lui Dumnezeu, împărăția cerurilor și iertarea păcatelor lui, de la Hristos împăratul cel fără de moarte, și Dumnezeul nostru să-i cerem. Doamne, Doamne, miluie, miluiește. Dumnezeul Duhurilor și a tot trupul care ai călcat moartea și pe diavol ai surpat și ai dăruit viața lumii tale în sus, Doamne, odihnește sufletul adormitului robului tău, Tomiță, în loc luminat, în locul vărădaț, în loc de odihnă, de unde au fugit toată durerea, întristarea și suspinul. Și orice greșeală a săvârșit el cu lucrul, cu cuvântul sau cu gândul, ca un Dumnezeu bun și iubitor de oameni, iartă-i lui Dumnezeu să fie. Că nu este om care să fie viu să îngreșească, numai tu singur ești fără de păcat. Dreptatea ta este dreptate în veac, iar cuvântul tău este adevărul Domnului. Să ne rugăm, că Tu ești învierea și viața și odihna adormitului robului Tău, Tomiță Hristoase, Dumnezeul nostru, și Ție slavă înălțăm, Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Cel ce a înviat din morți, Hristos, adevăratul nostru Dumnezeu, pentru rugăciunile preacuratei Maicii sale, cu ale Sfinților și întru tot lăudatul Apostolii, cu ale Sfântului Lazar, cel înviat a patra zi de morți, sufletul robului său, Tomiță, cel mutat de la noi în corpurile dreptului așezi, când sunt la vreasul divinească, cu drepții să-L numai, să ne miluiască, să ne mântuiască ca un bun și de oameni viitor. Amin. Fericită adormire veșnică, odihnă de Doamne, sufletului adormitului robului tău, Tomiță, și fărui Doamne, veșnică pomenire. Veșnică pomenire, veșnică pomenire, veșnică pomenire. Pomenirea lui din neam în neam și pe Doamne veșnică pomenire. Veșnică pomenire, veșnică pomenire, veșnică lui pomenire. Lui din neam în neam și pe Doamne veșnică pomenire. Veșnică pomenire, veșnică pomenire, veșnică lui pomenire. Dumnezeu să-i ierte cu drept să numere, iar pe noi să ne miluiască, să ne mântuiască, ca un bun și de oameni iubitori. Amin. Dumnezeu să-i ierte. Dumnezeu să-i ierte. Să vă faceți cu la revedere, sănătate! Astăzi am demarat activitățile de comemorare a 2 ani de la nefericitul eveniment în care a fost implicat colegul nostru. Cu durere în suflet
nici nu ne vine să credem că această perioadă a trecut, tocmai pentru că vrem să-l considerăm lângă noi. Astăzi am participat la o slujbă de comemorare la mormânt, iar mâine vrem să organizăm o competiție sportivă de pescuit, lucru care ne încânta foarte mult și am vrea să credem că mâine, cât și astăzi, a fost și va fi alături de noi. Încă o dată aș vrea să menționez că perioada care a trecut nici nu o putem măsura. Este foarte greu să vorbim la trecut de colegul nostru și vrem să-i păstrăm în continuare memoria vie. Dumnezeu să-l ierte!